Așa. Așa. Ce schelet. A furisitul a plecat. Fără să-mi dea frumos. Bă, asta e. Mi-am dat faze. Încă pomișoare verzi. De ce fac pomișoarele verzi? Uite bine interesant. Am deja 6. O travă! O travă! Asta ce vezi? Îmi pare sau ăsta e din... Argilă, iron shard. Bă, parcă seamănă... Oh! În partea stângă, ce fel de sânge. Bă, eram otrăvit la maxim, văd că. O travă strică tot. Bă, merg încolo. Bă, eu am mers. Mie pare sau eu m-am blocat într-o insulă. Pe o insulă. Ram-pam. Și acum acolo. Cum câți cu ăla de pirates? Corabes. Mă vărt împrejur. Îi dau sânge. Asta, am zis un prieten că nu face nimic. Când nu face nimic, îl iau. Gata. Îl iau. Gata. Mai încolo. Băi, ăsta a fost aici. A? Ce? Stai nebun să... Nu, n-am fost. Merg încolo. Asta e insulă. Sunt părăsit. Copilul minunilor. Ce fel de două feluri. Din păcate suntem blocați pe insulă. Bă, uite, data viitoare promit că fac o corabie și fug de aici. Wow, apa încă nu se... Asta e verde. Din nou mâncare. Bă, trebuie mâncare. Ce e acolo? Fier. Și bă, ăsta parcă e industrial. Nu vede industrial. Seamănă la industrial. Dar nu e industrial. Stai, mă tem! Eu asta. Și asta. Mă trebuie de mâncat ceva. Ce mi-a dat? Speed! Fugi cu viteza minunilor. Bă, ce speed încetinit văd că e. Văd că e speed încetinit. Asta. Wow! Are miros. Nu trebuie să mai fie aici. Bă, ce rapid se mai strică și sabia asta. Mă întorc după tine, după câteva serii. Asta a fost aici. Eu merg împrejur. Ce fel. Data viitoare pun trică potatoes. Poate este. Vezi că nu-i. Dar poate este. Dar poate nu-i. Dar poate este. Frică potatoes. Pentru cei care nu știu ce asta, frică potatoes, asta e un mod care adaugă mai... Când strici copacul, el se strică totodată. Da? Bă, iar le pot stinge. Bă, dirt. Doamne, se ferește. Am 13. Uite, mă, parcă asta e Italia. Uitați-vă pe hartă. A, nu. Nu, parcă e America. Parcă continent. Nu, parcă e continent. Uite, în partea aia. Parcă e America. Sau în partea aia, Africa. Parcă s-ar fi unit în două părți. Constante. Destul de vă pun un waypoint. Ad. Nu, din nou noapte. Bă, asta ce face? Îmi pare ori se strică viața. Viața de viață. Din nou mă vârt. Am fost pe aici. Gata. Pun home. Bă, sunt pe insulă părăsită. Nici mobi destul nu. Și câtă carne am? Bă, nici carnea n-am luat-o. Oh my god. Cât am? 2. Pot să pescuiesc.
pescuiesc niște carne neprăjite. Nesimțite frumușel. Mă vede ce face asta. Așa. Ce-am vrut eu? A, da. Pe undiță facem o undiță facem o undiță. Ce-i asta? Ce-i asta? Vodem, morți de mai aici? Bă, tare, bă! N-am idee ce e asta de tare. Deci n-am știut de că există așa craft. Ce face asta? What speak? Speak, sau cum se citește? Speak. Base pe F? O, tare, pe G. Pe G. Golden apple, golden carrot. Asta ce? Speed and break. Pot să mă urc? Pot să mă urc pe oaie? Pe Enderman? Pe pony? Ce fel de pony? N-am idee, bă, gata. Gata că vin nemții. Vin nemții și o să mă ia. Bă, ce tare arată, n-am idee ce e asta. Wood Spear. Monte de Maged. Bă, cred că el tragi cu el. Sau ce faci? Bă, dracilor, vă găsesc eu. Oh, un creeper. Stai mă că îmi trebuie mâncare. Cred că acolo e salvarea. Bă, deci, am făcut o udiță. Și cred că ne vom vedea deci în următoarele serii. Voi a fost Marius, o dată viitoare precis că va fi... Wow, un pește! Este Pufig. Pufișule. Pufosule, vină la mine. Așa. El se coace sau nu? Sau e otrăvitor? Știu că de la... poți să faci poțiuni. Aha! Otrăvitor! N-auzi. Nu! Stai! Gata, mor. Așa table tău. Oh, 4, 3. De ce am mâncat Monster Hunt? Unde e udița? Principalul să nu fie. Nu, așa, prindem prește. Sper că nu vă supărați dacă fac zi. Dacă vă supărați, scrieți în comentarii. 3, 2, 1 și hai. Stau și eu cu jumătate de viață. Haide. Să te văd. Hai. Te rog, îmi trebuie mâncare. Ce? Vine. Ați văzut, arată peștele. Voi face un play. Gata, cred că pentru astăzi a fost tot. Cu voi a fost eu, Mr. Marius și... Paca.